Hei, salut! Că astăzi este Romeo și Andrei și noi astăzi o să filmăm pe aici, să filmăm. Andrei știe mai bine ce să filmăm. Deci zi, Andrei, ce o să filmăm astăzi? Pivniță, hiper, super. Și o să ne suim pe acolo undeva pe sus. Dăm blițul la telefon. Haideți înăuntru. What the fuck? Ce aici? Hai, bagă aici în ea. Bă, nu se vede nimic, gata. What? Hai, Ce jos. dracu e aici? Ce dracu e aici? Gule afară. Gâliți, bă, voi-ați mâncat chipsurile sățițelor. Bine, mă, și tu. Fii aici, ai satana. Uitați acolo sus. Satana persoană. Pe aici, pe rezi, nu știu. Dar ce e aici? Ce-a fost aici? Nu știu. Îi bă, bag piciorul, ia găleată. Nii, bă, asta putem, fii atent. Ar trebui să o punem acum când mai jucăm ascunsa. Uitați aici, gaură neagră. Și am ieșit din pivniță. Și aici, acolo e castelul. Castelul Widerman. Castelul lui cine? Al lui Ungrov. Da, da. Regele ungurilor, parcă. Punem pauză și revenim. Acum o să mai filmăm o pivniță și o să mergem și în căsuța aia acolo. Ui, ce e ăsta? Asta e ușor robi, am rezolvat. Uitați cățelușul, ce drăguț! Despacito. Despacito. Nu ai ce să vedi mai bine. Bă, dar ce scoate pivnițe de-astea, bă? O pe grane, în grof, bă, se strângea cartofi și cucuruz aici le băga. Bă, dar cum miroase, tată. Na, bă, fii atent ce am băgat în bidon. Nici, așa ăla. Apătă tine și să vede că de aceea știi că uite dacă era piatră din asta. Deci tubalul funafuții. Na, hai să ieșim afară. Uitați aici. Tractorul sus, wow! Hai să ne urcăm acolo. Uitați, bosari. Hai mergem la căsuța aia. Hai. Mergem acolo, bostanii. Mergem la căsuța aia. Andrei acolo în spate. Și uitați, ăla este castelul. Dacă rezolvăm intra așa te poate. Regele ungurilor, țiganul. Aici zici că sta bună. Moartea din Carpați. Da, adică e închis, dar intrăm pe geam. Intrăm pe geam, vă dați seama, nu m-aș mai termina. Ui, ce e aici? What the fuck? Gata. Hai să intrăm pe partea asta. Zici că e moartea din Carpați, sau? Da, îmi pare eu. Dii, frate, cum o zbura geamul, cu tot o zbura geamul. Cred atunci, la vremea aia. Wow. Nici și priza. Bine, mă. Ue! Au. Nii, bă, că s-o spânzurat cineva aici. Bă, Nii! Bă, aici s-o spânzurat cineva. Nii, bă, zgardă și ce? Bă, aici s-o spânzurat. Fii atent, bă, Nii, bă, lănțișor. Lănțișoare, bă, fii atent. Ce Dar Nii, bă, aici s-o spânzurat cineva, bă, Nii. Filmează aici, bă. Bă, aici s-o spânzurat cineva să-mi va piciorul. Și Nimbo? Nii, baterii de telefon. Nii, jucării, bă. What? Și ușa închis-o culcatul pentru... Și Nii, păpuși, bă, aici știi cine ăsta? Hai, du-mă. Nii, poșetă, Nii, bă. Hai, du. Nii, bă. Veni. Dar nu înțeleg ce scurt. Cum, doamne, iartă să stai aici, frate? Într-un fund Ce din sunt pat. astea? Wow. Nu e o fluieriță. Nii, mă, tață de alea de spânzurătorii aici, mă.
Ăla să fie un bec. Cred că. Dar uite că ai suspânzura, mă, cineva, fii atent. Lejerie. Deci, dragilor, noi undeva, de ce ai suspânzura cineva odată? Unde stau eu? Zici că a intrat dracu. Nii, bă! Ață iară! Nii. Hai, suspânzura, mă ascultă ce zic eu. Uitați ce asta este. Gunoiul, tată. Ăsta a lui Borta. Borta, țiganul. De fapt, un gura. Corcitură. Corcitură de câini. Barta ungura. Ungura. Deci, Barta et ungura. Ue, și pute. Bine, frate. Barta ungura. Gunoiul la gunoi, dragi. Nici lapul Barta ungura. Bine. Vezi acolo, bițele intacte. Bițele sunt acolo intacte. Las-mă, nu m-aș filma. Spider. Ia, cum poți să-i urcăm? Uitați acolo. A mea, a lui Andrei. Și ce să ne urcăm prin acest pom? Oare o să reușim? O să reușim. Eu o să mă urc cu o mână, că cu o mână am să filmez. Deci, fii pe fază, fiți pe fază. Uite-ți cum se urcă. Într-un pom. Raga-daga. Ce, mă, eu specialist. Ho! Hai, hai. Ho! Pe o mână mă urc eu, nu vezi? Specialistul în gura. Yeah! Și-am ajuns sus! În gura. What the fuck? O să las puțin, ține. Portofelul meu. Aici stă un om. Tot acolo. Remorci, telaje, combină. Nu știu ce-i. Hai! Sar! Ha, pot să sar. Sar, eu v-am zis. Ha! Hai, bagă, cine am filmare. Deci aici... Aici a fost casa lui Traian. Traian Voicu. Eu aici scanii faine. Ce-o pușca, bă? Bine, mă, ne-i aici. Need for Speed-ele. Aici a Că aici e riscant, direct pe săritura. Direct pe săritura. Da. O să punem o mică... Ba, nu, stați un pic. Asta nu știu ce ar fi. Aici. De vă. Nu, că și-o aici, și-o bun. Stai că nu mă văd în pula. Ce? Nu eu văd. Ăla-i tractorul fostul popă. Uitați acela. Popa asta e foarte roșu. Și am să țivăm o cărămidă de la înălțime. Băi, prostule, băi, lasă. Lasă-mă, și asta Vezi, filmăm. nu-ți fac ciclite, e nebun, le țip acolo. Uitați, cărămida. Stai mă, Stai mă, prostule. Stai mă, că țip pe pomă și poate strângi o creangă, nu-i mai dăm dreapta. Cărămida în gură. Uitați, acolo a căzut cărămida. Uitați ce priveliște de rahat. Acolo este termo. Centrala. Și o să ne dăm jos. Prin acest pom. Care este ca o scară. Ca o scară, așa au crescut, fix ca o scară pe aici. Așa au crescut. Deci, Ungura, Barta, Țiganul. V-am mai zis. Adevărat. Au! E
mă dau jos, eu mă dau jos, dar la schie nu mă pot da jos. Vine cătanul. Dai drum, băi, pricăsule! Facem raha de câine! Plecăm, menta, să facem orbit. E mai bun orbit decât orbit. Hai încoace, țiganul! Țiganule! Și cu asta a fost tot, cu asta s-a gătat vlogul. Noi vă salutăm! Uitați, doi frați la un loc. Când e frate lângă frate, moare un dușman pe noapte. Dacă v-a plăcut, să nu uitați să dați un like, un share, un subscribe. Salut, am murit.